Bună! Astăzi vreau să vorbesc cu voi despre suferință. Nu suferința trupului, ci suferința sufletului. Zilele trecute am întâlnit o fată care mi-a povestit despre un episod pe care îl trăise cu câteva zile înainte. Un episod de anxietate, un atac de panică care se declanșase din cauza unei povești asociate cu o imagine. O imagine care a traumatizat-o și care o urmărea chiar și în momentul în care eu am avut discuția cu ea, indiferent de situație, că era la muncă, că era acasă, indiferent de locul în care se afla, imaginea tot rula și rula. Îmi spunea că își dorește să fie din nou cum era înainte și nu înțelegea de ce suferă atât de mult. Pentru că, în definitiv, viața ei arăta la fel cum arătase și înainte de a vedea imaginea. Atunci am început să vorbim despre suferință și despre timpul pe care îl acordăm sau ni-l acordăm ca să suferim. De regulă, suntem mult mai înclinați să acordăm timp și spațiu suferinței fizice și să înțelegem suferința fizică decât facem cu cea sufletească. Îmi spunea că pur și simplu nu poate accepta că creierul ei rulează și rulează acea imagine la nesfârșit. Și spuneam să-și imagineze ca o conductă prin care trece o apă murdară, da? Și de sus, de la robinet, curge apă curată, da? Ca să poată să ajungă, să treacă prin toată țeava apă curată, trebuie să aștepte să se scurgă cea murdară, da? Emoțiile negative, amintirea acelui moment, acelei imagini și toate emoțiile trăite în acea perioadă. Fac exercițiul ăsta și în cabinet și rog oamenii să se observe și să vadă cât le ia ca să își revină după o perioadă în care sunt foarte, foarte jos cu energia. Personal îmi iau undeva la 2-3 zile, da? Dacă în prima zi mă simt foarte, foarte rău, în a doua zi este mai digerabilă situația, iar deja din a treia zi îmi pot relua activitatea ca și cum viața poate să-și urmeze cursul firesc. Asta nu înseamnă că emoțiile sau amintirea nu sunt acolo, însă trebuie să dăm curs vieții și trebuie să așteptăm ca peste amintirea care a fost, da, care a generat atacul de panică, să vină noi și noi informații și să lăsăm creierul să lucreze cu noile emoții, noile informații, cu noul din viața noastră. Totodată tot pe parcursul acestei conversații am observat că ne este mult mai ușor să acceptăm și să ne acceptăm durerea fizică, da? Dacă spun mă doare capul, atunci o să accept că mă doare capul și nu o să mă acuz că mă doare capul, da? O să încerc să fac ceva, să iau o pastilă, să ies la aer, să fac mișcare, să dorm, da? Încerc să caut soluții care să mă ajute să stopez acea durere fizică sau dacă nu se poate și nu se poate, la un moment dat pur și simplu accepti mă doare capul și aștepți cumva să treacă de la sine. De cele mai multe ori ajungem să nici nu luăm pastile, spunem vai mă doare capul, însă dacă nu e o durere foarte, foarte intensă, o lăsăm să se stingă. Ceva de genul ar trebui să facem și cu emoțiile, da? Ok, mă simt trist. De ce mă simt trist? Dacă pot face ceva în legătură cu motivul care îmi cauzează tristețea, ok, pot să fac. Dacă nu, poate să fie pur și simplu un nor trecător pe cerul sufletului meu. Da?
Uneori, pur și simplu, trebuie să accept că nivelul meu de energie emoțională este mai scăzut. Așa cum mă bucur când este la cote înalte, da? Uneori, pur și simplu, a accepta că nu suntem în cea mai bună formă emoțională a noastră poate fi soluția pentru o zi mai bună. Sper că v-am oferit câteva informații care să vă însemneze ziua și sunt aici mereu.